Ascultăm versetele care sunt alocate pentru ziua de astăzi, din Efeseni, capitolul 4, de la versetul 25 și până la 29. Așadar, lăsați-vă de minciună și spuneți fiecare aproape lui vostru adevărul, pentru că ne suntem mădulare unei altora. Mâniați-vă și nu păcătuiți, să nu apună soarele peste mânia voastră și nici să nu dați niciun prilej diavolului. Cel care fură să nu mai fure, ci mai degrabă să trudească lucrând cu propriile mâini la ceva bun, ca să aibă ce să împartă celui lipsit. Niciun cuvânt stricat să nu vă iasă din gură, ci numai unul bun spre zidire, după cum este nevoie, ca să dea har celor ce-l aud. Amin. Haideți să stăm într-o rugăciune, ne rugăm Domnului ca Domnul să ne dea lumină din acest cuvânt, ne rugăm cu toții. Amin. Să ocupăm locurile. Dacă ați văzut anumite mici diferențe între ce am citit eu și proiecție, este că eu am citit din ultima traducere a Noului Testament, traducerea fratelui John Tipei. Este o traducere foarte bună pentru studiu biblic. Ca să înțelegem acest pasaj din Efeseni, desigur trebuie să îl privim în contextul său. Și pentru a face asta, trebuie să citim neapărat și versetul 24 dinainte acestui text, pentru că acest scurt pasaj începe cu de aceea, așadar. Cu alte cuvinte, există ceva înainte. Iar înainte există acest verset care ne spune să vă îmbrăcați cu omul cel nou, creat după chipul lui Dumnezeu, în dreptatea și sfințenia care vin din adevăr. Să vă îmbrăcați în omul cel nou. De aceea, cu alte cuvinte, dacă suntem îmbrăcați cu omul cel nou, așa cum Cuvântul lui Dumnezeu ne spune și ne cere că suntem o făptură nouă odată ce am fost mântuiți. Dacă lucrul acesta este adevărat, atunci urmează niște dovezi. Lucrul acesta trebuie să se vadă în viața noastră. Și aici sunt menționate patru lucruri, patru domenii și despre acestea voi vorbi în această dimineață. De aceea, dacă vrei să înțelegi ce înseamnă omul cel nou, pentru că altfel aceasta poate fi o noțiune străină, o noțiune greu de înțeles, chiar și noțiunea de sfințenie care este amintită aici, omul cel nou creat după chipul lui Dumnezeu, îndreptatea și sfințenia care vin din adevăr. Dacă vrei să înțelegi ce înseamnă acest om cel nou, omul cel nou sau sfințenie, pentru că, așa cum am spus, și ideea de omul cel nou și mai ales conceptul de sfințenie este înțeles de fiecare după pe limba lui vorba aceea.
Și fiecare, mai ales ideea de sfințenie, fiecare a definit-o, o definește și o înțelege după cum a auzit, după cum vorbesc unii și alții. Aici lucrurile sunt foarte clare și cuvântul lui Dumnezeu ne spune clar că dacă ne-am îmbrăcat cu omul cel nou, dacă ne-am îmbrăcat cu haina sfințeniei, atunci și urmează patru lucruri, patru înlocuiri, le-am spus eu, sau patru dovezi. Atunci trebuie să înlocuiești minciuna cu adevărul, trebuie să înlocuiești mânia cu iertarea, furtul cu munca și limbajul stricat sau murdar sau nefolositor cu unul ziditor. Asta este pe scurt. Acesta este conținutul mesajului. Și vedeți, foarte important, apropo de sfințenie, are aici legătură sfințenia cu ceva din exterior? Are legătură cu relațiile. V-ați gândit până acum că ideea de sfințenie este legată de relații? Pentru că minciuna e vorba de relații, afectează relații, nu e așa? Mânia afectează relații, furtul afectează relațiile, limbajul stricat afectează relațiile. Și toate acestea, lucruri care au influență și au legătură cu relațiile dintre noi, toate acestea, minciuna, mânia, furtul, limbajul nefolositor, trebuie înlocuite. Cum am spus, minciuna cu adevărul, mânia cu iertarea, furtul cu munca și limbajul nefolositor cu unul care zidește. O să le luăm pe fiecare în parte, ca să intrăm în câteva detalii, dar vreau să reținem aceste lucruri. Din aceste câteva versete este vorba de aceste înlocuiri în viața noastră. Sigur că fiecare suntem, niciunul nu suntem perfecți în aceste domenii, chiar în niciunul dintre acestea. Fiecare suntem undeva într-un proces de înlocuire, să zicem așa. Unii mai mult, alții mai puțin. Dar acesta este esența acestui mesaj, sfințenie prin relații. Minciuna înlocuită cu adevărul, mânia înlocuită cu iertarea, furtul înlocuit cu munca și limbajul nefolositor înlocuit cu un limbaj frumos, un limbaj ziditor. Cum am spus, să le luăm pe rând, versetul 26 se ocupă de prima, să zic așa, înlocuire. Lăsați-vă de minciună, nu minciună, ci adevăr. Lăsați-vă de minciună și spuneți fiecare aproape lui vostru adevărul, pentru că ne suntem mădulare unii altora. Îmi place această expresie, ne suntem mădulare unii altora. Acum, legat de minciună, sigur, nu este tema și nu o să intru în detaliu, dar știm cine este, de unde vine minciuna, nu? Și știm cine este tatăl minciunii. Domnul Iisus a spus clar, tatăl minciunii este diavolul. Și asta ar trebui să fie un motiv suficient și destul de serios, ca să ne gândim foarte bine să trăim în adevăr și să lăsăm minciuna. Deci, odată, tatăl minciunii este diavolul. În al doilea rând, cuvântul lui Dumnezeu ne spune în Apocalipsa 21:8, care este sfârșitul mincinoșilor. Nu e așa? Dacă vrei să afișezi Apocalipsa 21 cu versetul 8. Și poate vedeți în ce anturaj sunt prinși mincinoșii, cât despre fricoși, necredincioși, scârboși, ucigași, curvari, vrăjitori,
închinători la idol și toți mincinoșii, partea lor este iazul care arde cu foc și cu pucioasă, adică moartea a doua. Te-ai fi gândit ca mincinosul să fie prins în acest anturaj împreună cu fricoșii, necredincioșii, scârboși, ucigași, curvari, vrăjitori, închinători la idoli? Atât de serios, atât de serioasă este această problemă. Dar acum avem tendința, ca oameni, dacă ar fi să tragem așa o linie și de o parte a linie să fie minciuna și de partea cealaltă adevărul. Cei mai mulți oameni fac această echilibristică între minciună și adevăr. Am spus o minciună, hai să spun și un adevăr, să compensez. Sau am spus o minciună, hai cumva să o justific. Această echilibristică. Cred că Dumnezeu așteaptă mai mult de la noi. El așteaptă a trăi în adevăr, așteaptă de la noi să trăim în adevăr. Ce înseamnă asta? Deci nu este suficient să încetezi să minți. Dumnezeu așteaptă să trăim în adevăr. Asta este cu totul altceva. Cu alte cuvinte, să nu ai nimic de a face cu minciuna. Să te depărtezi de această linie de demarcare între minciună și adevăr. Să trăiești în adevăr, de plin, pentru totdeauna, în orice zi, în orice moment, oricând, a trăi în adevăr. Dar a trăi în proximitatea adevărului nu este deloc facil. Citesc ce spunea cineva. Mai ales în lumea de astăzi, amăgită cu multiple himere, să trăiești în adevăr. Adevărul, acel adevăr care spulbere iluziile, este greu de primit astăzi. Oamenilor le vine ușor să se hrănească cu himere, cu minciuni, să trăiască în viclenie, într-o stare de căldicel. Iar această stare cumva este pe placul lumii, desigur. Și asta este problema. Asta este problema. Suntem chemați să trăim în acel adevăr, adevărul care ne dă demnitatea libertății autentice. Despre acel adevăr este vorba. Dar acel adevăr, nu, cum am spus, nu-l poți dobândi trăind în această echilibristică, nu poți fi neutru. Nu poți trăi în această echilibristică a compromisului. La acel adevăr ajungi prin jertfă. Ca să trăiești în acest adevăr care este departe de ideea de minciună, asta înseamnă jertfă. Întotdeauna cei care au vrut să trăiască pentru adevăr, până la urmă s-au jertfit pentru adevăr. Și sunt oameni în istoria noastră care s-au jertfit pentru adevărurile în care au trăit. Adevărul, a trăi în adevăr, cere curaj. Cere curaj. Lumea de astăzi, modernitatea ne-a învățat că adevărul este rezultatul unei metode, a unei demonstrații. Dar adevărul transcede demonstrația. Și de aceea ne place să trăim pe acea linie de demarcație subțire între minciună și adevăr. Pentru că mereu avem tendința să demonstrăm ceva. Este firea noastră care asta vrea să facă. Spune o minciună, un adevăr pe jumătate și încearcă să-l demonstreze că așa este. Iar astăzi trăim într-o lume în care fiecare are adevărul lui.
fiecare trăiește cu adevărul lui și are impresia falsă. Și diavolul a reușit să îi înșele pe mulți că ceea ce crede ei, ceea ce știu ei, acela este adevărul. Și acel adevăr ei încearcă să-l demonstreze. Cum spuneam, adevărul transcede demonstrația. Adevăr înseamnă a trăi o altă realitate. Adevăr înseamnă a trăi într-un alt registru. Știți că sunt afirmații care n-au nevoie să fie demonstrate. Există un mod de viață de care n-are nevoie să fie demonstrat, n-are nevoie de propte, a face un bine, a trăi frumos, a dărui. Este adevărul, toate acestea au de-a face cu adevărul revelat, aletheia. Dar omul s-a redus și îi place să trăiască în veritas, în adevărul care înseamnă corectitudine. De fapt, acel adevăr pe care oamenii îl clamează și se laudă cu el, este o corectitudine relativă din punct de vedere al lor personal. Vorbim astăzi de corectitudini, tot felul de corectitudini. Corectitudine din punct de vedere religios, corectitudine politică, dar ideea de corectitudine este vecină cu minciuna, cu compromisul. Cineva spunea, minciuna desparte, adevărul unește. Apropo și de tot din capitolul 4 din Efeseni, unde la început ne se spune să căutăm unirea Duhului. Înțelegem cât de important și ce înseamnă de fapt a trăi, cum spune aici, să ne lăsăm de minciună, să spunem aproape lui nostru adevărul, să trăim în adevăr. A doua înlocuire, înlocuiți mânia cu iertarea. Mâniați-vă și nu păcătuiți, să nu apună soarele peste mânia voastră și să nu dați, versetul 27, să nu dați niciun prilej diavolului. Acum aici ar trebui să înțelegem oare acest cuvânt, mâniați-vă și nu păcătuiți, este asta o poruncă aici, să ne mâniem oare? Am putea să înțelegem, în mânia voastră să nu păcătuiți. Atunci când vă mâniați, sau să nu vă pierdeți temperamentul. Să nu vă pierdeți temperamentul. Sau asigură-te că mânia ta este una dreaptă. Este o mânie dreaptă, adică justificată. Și putem să ne gândim la câteva exemple, sunt multe exemple în Biblie, în Vechiul Testament, îl avem pe Moise. Moise, nu? Coboară de pe munte cu tablele legii, aude zgomotul, aude, înțelege ce făcea poporul, dă cu tablele legii, le sparge, se mânie pe Aron, pe popor. Mânia lui Moise a fost justificată, dar ce înseamnă o mânie justificată? Putem să înțelegem din acest exemplu. Oricum, este o mânie care nu ține mult. O mânie chiar justificată nu trebuie să țină mult. Îl vedem pe Moise că se roagă. Nu-i așa? Se roagă pentru popor. S-a mâniat, dar se roagă pentru ei. Domnul Iisus s-a mâniat pe cei care i-a găsit în templu, schimbând valută, nu? Și i-a scos afară. Dar știm că Domnul Iisus Hristos a făcut asta, desigur, dintr-un motiv
corect, din motiv sănătos. Există, mânia este în firea noastră. Cine ar putea spune că nu s-a mâniat niciodată? Păi îți face copilul o bocănă și te mânii pe el, te superi pe el. Apropo de asta, de mânie, ceva paralel cu ceea ce spune cuvântul Domnului aici, mâniați-vă să nu păcătuiți, nu luați decizii când sunteți mânioși. Nu aplicați pedepse copiilor când sunteți mânioși. Lăsați să vă treacă mânia. Și pe urmă aplicați pedepsa, disciplina. Nu acționați sub imperiul mâniei. Asta, în general, în relații, te supără cineva și îți vine să dai cu ceva după el, nu? Nu, stai. Așteaptă să treacă momentul acela. Așa vei împlini acest cuvânt, mâniați-vă și nu păcătuiți. Puteți să vă mâniați și fără să păcătuiți, atunci când mânia este scurtă, atunci când mânia este urmată, ca și în cazul lui Moise, poate de rugăciune pentru cel care te-a supărat. În cazul ăsta, da, ne mâniem, ne supărăm. Dar este bine să nu lăsăm să se transforme în furie, în mânia aceea necontrolată, pentru că mânia, dacă nu este ținută sub control, poate face ravagii. Poate face ravagii în dreptul apropiului nostru, dar ne face nouă ravagii. Pe noi ne termină sentimentul de mânie. Pentru că știți cum se manifestă mânia. Îți crește tensiunea, nu? Ți se umflă venele, roșești și dintr-o dată schimbi înfățișarea. Mâniați-vă, dar nu păcătuiți. De aceea spune, imediat vine expresia să nu apună soarele peste mânia voastră. Cineva zicea, cel ce merge la culcare mânios este ca și cum l-ar alege pe diavolul ca și coleg de pat. No, du-te la culcare cu diavolul dacă mergi mânios, te culci mânios. Asta se aplică foarte bine în relația de cuplu, soț-soție. Nu vă culcați mânioși unul pe celălalt. Că nu te culci cu partenerul, ci fără să dai seama, ai pe altcineva partener în pat. Și nu-i prea plăcut. Să nu apună soarele peste mânia voastră. Și nici să nu dați niciun prilej diavolului. Cu alte cuvinte, înțelegem, nu dați niciun prilej, nicio oportunitate, nicio posibilitate, nicio șansă să nu dați diavolului. Cu alte cuvinte, atunci când ne mâniem, când ne pierdem temperamentul, când mânia iese de sub control, atunci, exact atunci, dăm prilej diavolului. Diavolul se folosește de momentele acelea în care ești mânios, în care ți-ai pierdut controlul. Și te atacă. Atunci vine. Și de aceea cuvântul spune, în acest context, al a te mânia și a nu păcătui, să nu dăm prilej diavolului. Pentru că, așa cum spuneam, mânia ieșită de sub control, pierderea temperamentului, toate acestea nu fac altceva decât să deschidă ușa diavolului, ca el să intre acolo. Și unde intră el, el face ravagii. Mânia, până la urmă, este o emoție. Păcatul este o alegere. De aceea, mânia poate fi oprită. Și
ca și copii ai lui Dumnezeu, dacă vrem să arătăm că suntem îmbrăcați cu haina Sfințeniei, că avem omul cel nou, mânia trebuie să ținută sub control. În al treilea rând, aici avem intrăm într-un alt domeniu, spune cuvântul, cel care fură, cel care fura să nu mai fure, ci mai degrabă să trudească, să muncească, lucrând cu mâinile lui la ceva bun, ca să aibă ce să împartă celui lipsit. Mai degrabă să lucreze ca să aibă ce să dea. A nu fura, ci a da. A înlocui. Acum, sigur, poate că termenul ăsta aici ni se pare puțin deplasat, a fura. Păi, ce înseamnă a fura? Înseamnă a-ți însuși ceva ce nu este al tău, fără a avea dreptul acela, fără ca cineva să ți-l dăruiască, fără ca să-l obții, sau că ți l-a dăruit, sau, așa cum spune aici, prin muncă. Deci, înlocuiește furtul cu dărnicia, cu alte cuvinte. A nu fura ce a da, a nu lua ce nu ți aparține, ci mai degrabă treci de partea dărniciei, a da. Dar oare, mă întreb, a nu da, când a nu da este echivalent cu a fura? Că dacă a nu fura este înlocuit cu, trebuie să înlocuim cu dărnicia, cu a da, a nu da oare este a fura? Ce ziceți? Nu de mult am citit Maleahii, nu? Hai să afișează Maleahii capitolul 3 de la versetul 8. Să vedem când a nu da înseamnă a fura și nu de la oricine. Iată ce spune aici. Se cade să înșele un om pe Dumnezeu cum înșelați voi, dar voi întrebați, cu ce te-am înșelat? Cu zeciuiele și darurile de mâncare. Sunteți blestemați câte vreme căutați să mă înșelați tot poporul în întregime. Aduceți însă la casa visteriei toate zeciuielile ca să fie hrană în casa mea, puneți-mi astfel la încercare, zice Domnul oștirilor, și veți vedea dacă nu voi deschide zăgazurile cerului și dacă nu voi turna peste voi belșug de binecuvântare. Iată în ce situație lipsa dărniciei, a nu da, înseamnă a-L fura nu pe X sau pe Y, ci înseamnă a-L fura pe Dumnezeu. Pentru că ale lui Dumnezeu sunt toate lucrurile și Dumnezeu a lăsat acest principiu al dărniciei. În Vechiul Testament a fost zeciuială, în Noul Testament a rămas principiul de dărnicie, a da. Un creștin trebuie să fie marcat de acest principiu. Apostolul Pavel, de fapt, spunând aceste cuvinte, el schimbă lucruri legate de etica muncii. Pentru că, vedeți, ni se spune aici să muncim. Să muncim ca să dăm. Asta este o idee nouă, nu-i așa? Toți oamenii au în gând să muncească ca să aibă, nu? Aici zice să trecem mai departe. V-ați gândit la asta? Să te gândești să muncești ca să dai. Păi asta e ceva absolut nou. Asta într-adevăr ține de omul cel nou, nu e așa? Asta este într-adevăr o gândire nouă. O gândire schimbată. Poate nu ne-am gândit până acum la lucrul acesta. Noi știm că munca a fost dată înainte de căderea omului în păcat. Dumnezeu l-a pus pe om să muncească înainte ca să cadă în păcat. Deci munca nu este un blestem. Ea a fost dată înainte.
Mai ales atunci când muncești cu această idee, cu acest gând, să muncesc ca să dau, pentru că atunci când dai, te bucuri. Este o bucurie în a da. Este o bucurie în dărnicie. Și vedeți, având această mentalitate, ne transferăm pe noi înșine la munca aceea de dinainte căderii omului în păcat. Munca aceea care era o plăcere, care era o binecuvântare. Nu știu dacă asta este prea mult pentru unii, dar vă îndemn să medităm la acest concept și să ne schimbăm, dacă este cazul, acest mod de gândire. Chiar dacă pare acum poate puțin deplasat, să te gândești că ai harul să muncești, că Dumnezeu ne-a dat sănătate și putem munci ca să putem da. A munci ca să dai. Vă dați seama ce distanță este între a fura, a lua ce nu este al tău, și acest concept, a munci ca să dai. Și la asta suntem chemați. A patra înlocuire, al patrulea domeniu, a înlocui limbajul nesănătos, versetul 29, niciun cuvânt stricat să nu vă iasă din gură, ci numai unul bun spre zidire, după cum este nevoie, ca să dea har celor ce-l aud. Înlocuirea vorbirii nesănătoase cu o vorbire care zidește, care edifică. Niciun cuvânt stricat să nu vă iasă din gură, ci numai unul bun spre zidire, după cum e nevoie, ca să dea har celor ce l-aud. E vorba de cuvintele care sunt echivalente cu faptele. Cuvinte, fapte. Cuvinte care dau har. Cuvinte care zidesc. În Coloseni, capitolul 4, versetul 6, cuvântul Domnului ne spune acolo: vorbirea voastră să fie totdeauna cu har, dreasă cu sare, ca să știți cum trebuie să răspundeți. Vorbește despre o vorbire dreasă cu sare. Cu alte cuvinte, înțelegem de aici că vorbirea noastră, vorbirea are funcție de conservare, de a da har. În Matei, capitolul 12, versetul 36, acolo Domnul Iisus Hristos ne spune ceva, și anume că în ziua judecății oamenii vor da socoteală de orice cuvânt nefolositor care îl vor fi rostit. Înlocuiește cuvântul nefolositor cu unul care zidește, cu unul care dă har, cu unul care încurajează. Funcție de conservare. Este mare lucru ceea ce spune Domnul Iisus Hristos aici. Și este un motiv suficient ca să ne gândim bine la cuvintele noastre, la limbajul nostru. Orice cuvânt nefolositor. Și noi ne gândim că credem în ceea ce spun oamenii, că vorba zboară. Iată că vorba nu zboară. Nimic. Nimic nu rămâne necontabilizat. Orice cuvânt nefolositor pe care îl vor fi rostit oamenii, vor da socoteală cu el. Orice cuvânt ușor, orice limbaj greșit, orice glumă murdară, orice limbaj manipulator. E foarte la modă. Manipularea astăzi în lume este la culme, pe toate canalele. Oamenii sunt manipulați, limbaj nefolositor, orice bârfă,
Că și asta ține de limbaj, nu-i așa? Bârfă. A spune, a auzi ceva, a mai pune ceva acolo, o virgulă, ceva și a da mai departe. Amplificat. Foarte mulți nu sunt altceva decât difuzoare de genul acesta, de cuvinte nefolositoare, auzite și date mai departe, amplificat. Și asta ține de sfințenie. Limbajul nostru, cum vorbim, ce trezim în alții, ce dăm în altor atunci când le vorbim, ce le transmitem. Le transmitem har, le transmitem încurajare, edificare. Sau oamenii, după ce termină de vorbit cu noi, se întreabă ce vreau să spun omul ăsta, sau mai rău. Înlocuiește vorbirea nesănătoasă cu una care zidește, cu una care edifică. Pentru că întregul tipar al discursului nostru este foarte important, al vorbirii noastre. E foarte important. Cuvinte care să dea har. Dietrich Bonhoeffer, care era în închisoare și știa că urmea să fie ucis, vorbea colegilor lui, deținuților, celorlalți, despre Dumnezeu, dădea cuvinte cu har și atunci, în acele condiții. În acele condiții, cuvintele lui încurajau. Sigur, poate ne întrebăm, de ce toate acestea? De ce să nu minți într-o lume care, la care vorba aceea minciuna stă la masă cu împăratul? De ce să nu minți? De ce să nu minți când toți spun că nu se poate altfel? Fără un pic de minciună, un pic de compromis, că nu se poate dacă nu trăiești acolo la limita aceea între adevăr și minciună. De ce să nu minți? De ce să nu minți în această lume mincinoasă? De ce să nu te mânii când lumea noastră în care trăim este un butoi de pulbere în care popoarele s-au mâniat unele împotriva altora, în care este atâta mânie și atâta furie. Relațiile dintre oameni, uitați-vă ce se întâmplă în jurul nostru. Cum să nu te mânii? De ce să nu te mânii dacă toată lumea se mânie? Dacă ăsta e trendul? De ce să nu furi dacă ăsta e mai ușor? Dacă poți să obții mai ușor ceva în felul acesta? Toată lumea o face. De ce să vorbești frumos? De ce toate aceste lucruri? De ce să trăiești în adevăr? De ce să ierți? De ce să ții în control mânia ta? De ce să dai? De ce să te gândești că muncești ca să ai și să dai? De ce să vorbești frumos? De ce toate acestea? Într-o lume în care minciuna, în care mânia, furtul, limbajul licențios au devenit valori. De ce? Sunt dilemele pe care le avea puiul din poezia lui Costache Ioanid. Să ascultăm.
puiul trist și singur în găoace, puiul galben auriu a simțit într-un târziu că-i stingher, că n-are pace. A simțit că lumea lui tot mai strâmbă, nu știu cum se face. Ce-o fi asta? Se gândi. Cum de m-a ajuns năpasta să trăiesc într-o mărcică, într-o casă tot mai strântă, tot mai mică, să nu pot să-mi aflu loc nici pe față, nici pe spate și să-mi crească după toate, uite, ce nătâng de ciuc. Ce vrei tu? Vorbesc cu ciudă, eu cu ciocul ca un prost. Însă ciocul, ce s-aude? Cade în stânga, bate în dreapta și ne atârnă ca o bârnă fără rost. Mi-au ieșit și doi ochi mici. Ce să fac cu ei aici? Mi-au crescut și aripi grele. Ce să fac aici cu ei? Iar sub pânte, la picioare, se făcură niște ghiare lungi, vârful încofoiat. Simt că toate în pânte mi-au intrat. Doamne, pentru ce mi-ai dat daruri care sunt povară? Și, lăsat pe partea stângă, a început ușor să plângă puiul pentru întâia oară. Dar deodată? Pentru ce toate acestea? Și spune el mai departe, haideți să ne ridicăm. Pentru ce nu știi, așteaptă. Vine o clipă, un soroc, când la marginile lumii cineva din cer va bate cioc, cioc, cioc. Și în acest străvechi ghioc se va face o fereastră către lumea cea mai astră. De ce? Pentru că noi nu trăim pentru lumea asta. De ce? Pentru că noi suntem în lume, dar nu ai lumii. De ce? Pentru că Dumnezeu are în această lume oameni noi. De ce? Pentru că există asemenea oameni în lumea noastră. Există oameni care vorbesc frumos. Există oameni care trăiesc în adevăr. Există oameni care nu se înfurie. Există oameni care muncesc ca să dea. De aceea, pentru că într-o zi vom auzi, nu cioc, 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 ci vom auzi un sunet de trâmbiță. Și ce bine îți va prinde atunci să fi trăit în felul acesta. Să fie arătat o asemenea sfințenie. O sfințenie arătată prin relații, prin relații sănătoase. O sfințenie dovedită prin aceste lucruri despre care Cuvântul lui Dumnezeu ne-a vorbit astăzi. De ce? Pentru că noi așteptăm o altă lume. Atunci, unde vei fi? Haideți să stăm înaintea lui Dumnezeu. Să medităm la toate aceste lucruri. Să stăm înaintea lui Dumnezeu. Gândește-te la modul serios. Cum stai cu trăirea în adevăr? Cum stai cu mânia? Este ea controlată? Sau sunt momente în care scapă de sub control? Cum stai cu munca? Muncești ca să ai? Sau muncești ca să dai?
Nu vreau să pun întrebarea cealaltă legat de furt, pentru că poate că nu suntem acolo. Dar haide să ne gândim la asta. Muncim ca să avem, ca să adunăm, ca să punem, să ne umflăm conturile, să punem mult una peste cealaltă, sau muncim ca să dăm? Foarte important. Și cum stai cu limbajul? Sunt patru domenii în care Duhul lui Dumnezeu îți spune în aceste momente să te cercetezi. Și haideți în această rugăciune să ne cercetăm fiecare dintre noi. Dacă ai nevoie de sprijin în rugăciune, poți să vii aici în față să ne rugăm unii pentru alții. Dar haideți să ne cercetăm în această rugăciune înainte lui Dumnezeu. Ne rugăm cu toții.